O emisiune sponsorizată de Digital Passion, Tipografia Bolti Bron, Altfel de agenție. Birds este numele celei mai recente colecții semnate de Cătălin Botezatu. Evenimentul care a marcat lansarea acestei colecții a avut loc în Turcia, iar echipa Party Planners a fost acolo pentru dumneavoastră. Vă spunem totul în momentele următoare, într-o nouă ediție a emisiunii Party Planners. Deja mi-e frică, de ce am acceptat meseria aceasta? Nu e rău, e super! Invitatul special Petru Buiuca, câștigător al unui mare show culinar. Va găti în seara aceasta 3 variante de meniu speciale și foarte savuroase, delicioase. The designer of this wonderful show is from Romania, one of the worldwide famous designers from Romania, Mr. Cătălin Botezatu. Este o colecție de haute couture intitulată Birds, păsări, o colecție făcută din foarte multe materiale prețioase. În Turcia am fost în Belek și am petrecut 4 zile de neuitat acolo, vizitând cele mai luxoase hoteluri posibile. Ultimul nostru obiectiv în infotripul pe care l-am făcut de curând a fost să vizităm Side, o altă stațiune turistică iubită peste măsură de turiștii din Europa de Nord. Vă spunem totul în momentele următoare la Party Planners. Mr. Peter și Party Planners prezintă. O nouă zi înseamnă pentru echipa Party Planners un nou drum. Astăzi trebuie să ajungem în Side, oraș aflat pe coasta de sud a Turciei, în regiunea Antalya. Plecăm din Belek dis de dimineață și avem timp în autocar pentru o lecție importantă de limba turcă. Ghidul nostru Peter ne spune care sunt principalele cuvinte pe care orice străin trebuie să le știe când ajunge pe teritoriul celor 3 mări. Very important. Teşekkür ederim. Neapărat să învățăm asta. Călătoria din Belek până în Side durează 1 oră și jumătate. Ne bucurăm de vreme bună, perfectă pentru plajă. De altfel, după oprirea la hotel, acesta este următorul loc unde plecăm. Popularitatea stațiunii turistice Side a crescut începând cu anii 50. Plajele au fost principala atracție pentru turiștii din Europa de Nord. Nisipul fin și intrarea lină în apă sunt caracteristici importante pentru cei care vor o vacanță perfectă pe litoralul turcesc, iar în Side le găsești pe amândouă. Importante pentru turiști sunt și locurile unde își pot petrece timpul după băile de soare. În stațiune găsim cafenele și restaurante cu specific turcesc și internațional, amplasate chiar pe malul mării. Gazdele te vor invita să petreci câteva ceasuri pe terasa lor, oferindu-ți un airan ca să te răcorești sau invitându-te să guști din preparatele turcești. Side este o stațiune turistică vizitată de milioane de turiști în fiecare sezon. Chiar și în luna mai, când noi avem ocazia să ne plimbăm prin centru, falezele sunt pline. În jurul nostru se vorbește germana și engleza, semn că locul este încă iubit de turiștii nordici.
Ce îi atrage pe europeni aici aflăm de la Hussein, una dintre persoanele implicate în această afacere de miliarde de euro, pe care o reprezintă turismul turcesc. Since 20 years I am in this business. We are making the travel organizations for all countries who is coming from all of the world. We are welcoming all our clients to Antalya Mediterranean area. More than 10 million is coming. 10 million people is coming to Antalya airport, and we will have also the second airport in Gazi Pasha near to Alanya. Do you know how many Romanians? It's approximately 120,000 Romanian coming. We are in the center, capital, tourism capital of Turkey, Antalya, Alanya, Side, Belek, Kemer, and Lara Kundu area. We are, as you says, we are 65 kilometers from Antalya airport. We are in Side. The hotels has no big space, but they have our advantage to be closer to the town, to the city, and to the nightlife. I mean, for the couple, for the youngs, for the people who likes the nightlife and amusement, entertainment, they can come to Alanya. Of course, the budget of Alanya is cheaper than Side and cheaper than, of course, from Belek area. If we compare the prices from Belek, Side and Alanya, Belek, of course, is the highest level of Antalya area. The second is Side and then Alanya. Thank you so much You're welcome. and hope to see you again. We hope to see you again. Teşekkür ederim. Mulțumesc and see you Romania. I say teşekkür ederim, you say cu plăcere. Cu plăcere. În Side găsim locuri de cazare pentru bugetele strâmtorate, dar și rafinament și eleganță. Turiștii bogați care știu adevărata valoare a banului aleg să se cazeze în resortul pe care îl vizităm chiar acum. Hotelul este situat pe malul mării, la 70 de kilometri de aeroportul din Antalya și la 2 kilometri de Side. Resortul a fost construit în 2010 pe o suprafață de peste 100.000 de metri pătrați și este poziționat în vecinătatea unei păduri. Un hotel foarte original, nu este multi-etaj, maximum 3 etaje, servicii extraordinar de bun, foarte puține camere, dar mare spațiu, într-un forest, adică e pădure. Aici e pentru top 5. Pentru că hotelul a fost construit pe o suprafață atât de mare, facilitățile și spațiile de cazare nu sunt înghesuite, ci amplasate la o distanță confortabilă unele de celelalte. Clădirile au fost proiectate în stil otoman, iar mobilierul și obiectele decorative au fost alese în aceeași temă. This building is only the management, lobby and reception. We don't have rooms here. We have rooms right there. And this is the aqua park. We have 5 slides for adults and 6 slides for children. We also have a restaurant and a bar in the aqua park, so our guests don't have to go down the main restaurant. They can have their lunch in the aqua park. Arhitectura întregului resort este specială. În prima jumătate de oră petrecută în interiorul resortului, ochii îți fug în toate părțile. Vrei să surprinzi toate detaliile cu aparatul foto. Totul se îmbină armonios, nimic nu e în exces, nimic nu te deranjează. Grădina este și ea un punct forte al resortului. Compusă din peste 400 de specii de plante, ea a fost proiectată de un peisagist italian. Plimbându-te pe alei vei întâlni artiști, gata să realizeze pentru tine un tablou pe care îl poți păstra ca amintire. Tot pe alei ne întâlnim cu mascotele resortului, pisicile aristocrate ce duc o viață de huzur aici. Cea mai curajoasă e Sisi, nu se sfiește deloc în fața camerei. Suratele ei sunt și ele botezate și au parte de același tratament. Vizite periodice la veterinar, mâncare și afecțiune peste măsură din partea turiștilor și angajaților. Și apropo de tratament de huzur, hotelul are pentru oaspeții săi o politică de VIP check-in. As you see, we welcome our guests right there at the entrance of the reception. We welcome them inside the lobby. They have a seat in the lobby, and at the lobby, at the check-in time, we serve them cocktail, lokum, Turkish delight, and cold towels. So after their check-in procedure, they come here,
get on their car and they go to their rooms, as you see right there. And at the entrance of the room, there's another welcoming process. We serve them champagne and fruit plates at the entrance of the door to all the guests, just except for the night guests who is coming in the night. Resortul este fără doar și poate perfect pentru petrecerea lunii de miere. Camerele arată impecabil. Dacă vă cazați aici în luna de miere, veți avea un ospătar special numai pentru voi, care să asigure room service-ul. În plus, la plajă sau la piscină nu veți fi deranjați de copiii gălăgioși. Puteți rezerva propriul baldachin, unde să fiți servit pe întreaga durată a zilei de un majordom. Ne despărțim cu greu de acest loc, însă experiența pe care vrem să o încercăm în Side ne motivează suficient și ne punem în mișcare. Deja mi-e frică, de ce am acceptat pensiunea aceasta? Nu e rău, e super! Bucură-te de momente magice organizând petrecerea visată la Hotel Yaki. Ți-am pregătit oferte tentante pe care vei dori să le experimentezi. Tratamente spa ce te vor ajuta să te relaxezi înaintea evenimentului. Meniuri speciale și un decor intim. Transformă-și cele mai frumoase vise în realitate alături de noi. Digital Passion îți salvează amintirile. Vino acum cu filmările tale vechi și noi ți le transferăm pe DVD-uri, la jumătate de preț. Mai multe informații pe site-ul www.digitalpassion.ro. Descoperă gustul care ți îndulcește viața. Încearcă prăjiturile și torturile produse de cofetăria Colaj. Ne găsești aproape de intersecția de la Delfinariu. Cel mai dinamic studio pentru producția video din Constanța a decretat luna ofertelor imbatabile. O să spun așa că filmările noastre încep cu 500 de lei per eveniment, cu o aniversare sau un botez,
și ajung la 990 de lei pentru o nuntă, să spunem noi, în extra sezon și undeva la un 2000-2500 de lei un pachet în full sezon. Siguranță, creativitate și devotament sunt cele 3 însușiri ale echipei Digital Passion. Datorită lor, lista noastră de clienți se îmbogățește în fiecare sezon. Oameni valoroși ai României, sportivi, vedete și artiști, oameni care apreciază calitatea și seriozitatea. Toți se regăsesc pe lista clienților noștri. De curând am filmat, spunem noi, botezul anului, credem că va fi botezul anului. Prietenul nostru Pepe, împreună cu soția lui Raluca, au botezat-o pe fetița lor, Maria. O petrecere pe cinste, dar vă spun sincer, să filmez cu 3 camere, Macara, noua cameră GoPro, deja am trecut la un nivel, zicem noi, destul de ridicat. Pasiunea noastră pentru imagine nu cunoaște limite. Tocmai de aceea investim în permanență în dotarea tehnică a studioului, dar și în pregătirea oamenilor noștri. Digital Passion a cumpărat prima cameră GoPro Hero 3. Noua cameră ne-a permis să surprindem imagini la peste 2600 de metri altitudine. GoPro Hero 3 este doar una dintre camerele cumpărate recent. Alături de ea, Digital Passion a achiziționat alte 4 camere noi, de ultimă generație, dar și 2 macarale hidraulice și noi stații de montaj. Zâmbetul tău în ziua evenimentului înseamnă că ne-am făcut treaba. Munca ta se termină când pășești în studioul nostru, a noastră abia atunci începe. Suntem pasionați însă de munca noastră și o facem cu drag de peste 20 de ani. Pentru fiecare dintre voi avem o ofertă, dar și noutăți pentru clienții vechi. Imprimarea filmului pe DVD-uri cu un strat dublu de aur, filmarea și montarea mărturiilor Digital Passion și testimonialele noastre sunt câteva dintre lucrurile despre care vrem să-ți povestim în timpul întâlnirii de la studio. Călătoria echipei Party Planners în Turcia se apropie de final. Nu ne despărțim de țara celor 3 mări fără să vă prezentăm cele mai importante și frumoase hoteluri din Side și să vă arătăm cum am încercat parasailing-ul, o experiență de neuitat. Ajunși înapoi la hotel, ne îndreptăm spre plajă, unde vom încerca pentru prima dată parasailing-ul. Plimbarea ne costă 30 de euro de persoană. Ne vom ridica legați de o parașută la peste 100 de metri înălțime și vom sta în aer timp de 10 minute. Dacă suntem cu adevărat norocoși, vom vedea de sus și o specie de broaște testoase care nuată în apele Mării Mediterane. Ne urcăm la bordul șalupei ce trebuie să ne ducă în larg și pornim. Tăiem valurile care au început să fie din ce în ce mai mari. Șoferul șalupei ne spune că noi vom fi ultimii turiști care vor zbura azi cu parașuta. Barca de care este legată parașuta este mult mai mare. La bord sunt 3 persoane care ne ajută să ne legăm hamurile speciale. Suntem apoi legați de parașută și putem zbura. Deja mi-e frică, de ce am acceptat pensiunea aceea? Nu e rău, e super! În Turcia trăim senzații extreme!
peste 100 de metri înălțime, Turcia este și mai frumoasă. Dacă nu te-ai îndrăgostit deja de această țară minunată, o vei face când ajungi atât de sus. Cea de-a doua călătorie a noastră în Turcia se va încheia curând. Vom reveni însă aici, pentru că Turcia este țara care reușește să ne mulțumească și să ne surprindă în fiecare an. Super! Una dintre cele mai tari experiențe de până acum. Îl cheamă Petru și este unul dintre cei mai cunoscuți bucătari, devenit celebru peste noapte atunci când nici el nu se aștepta. A participat la un concurs de gătit, iar de atunci viața sa s-a schimbat în totalitate. Acum vine pe litoral, înapoi în Constanța, orașul său natal, ca să schimbe și să redea dragostea pentru bucătărie și constanțenilor, dar și turiștilor care vin în vacanță aici. În această seară vom avea un show, marca Eu sunt Petru, marca mea, Petru Buiuca, în care vom găti mai multe feluri de mâncare, vom da foc la mâncare în mod controlat, bineînțeles. Vom pune și întrebări oamenilor. În primul și în primul rând vom servi mâncare foarte, foarte bună și altfel decât am gătit eu în mod normal. Este un eveniment care se întâmplă doar acum sau este un eveniment care se va repeta? Este un eveniment care va fi bilunar, odată la 2 săptămâni, începând de astăzi. Și de fiecare dată vom încerca să schimbăm gusturile, texturile, toate nemânia, mirosuri și așa mai departe. Invitatul special Petru Buiuca, câștigător al unui mare show culinar, va găti în seara aceasta 3 variante de meniu speciale și foarte savuroase, delicioase. Următorul show va avea loc pe 12 iulie. Bineînțeles, vom mai organiza pe lângă seriile speciale cu Petru Buiuca și alte seri speciale, seri de cocktail. Ce mâncăm în seara asta? În seara asta, exact cum am spus, e un meniu care iese din contextul meu obișnuit. Vor fi creveți în aluat yaki, aluat foietaj făcut aici, prăjiți în fritoză, dar cu un sos dulce picant, cu un pat de salată foarte, foarte fresh, niște fructe acolo, avem un sos de piersică și gutui. Ai tot avut ocazia să gătești de când s-a terminat Masterchef-ul. De ce preparat te-ai săturat, nu mai vrei să-l gătești și cu ce preparat crezi că am putea impresiona pe absolut oricine? Cred că cel mai mult m-am săturat de lucrurile la cuptor. Cel mai mult inclusiv pizza, adică e foarte des, chiar dacă pare simplă, nu e atât de ușor, mai ales aluat, trebuie să coacă și așa mai departe. Și un preparat care să impresioneze, bineînțeles, ar fi
ori niște paste cu un sos de smântână foarte, foarte bun, dar să nu uităm de ghimbir, nucșoară, scorțișoară, lumea face asta, sau inclusiv un pește cu, la fel, salsa de legume, ca în seara asta, de exemplu, e un sos de legume foarte fresh cu foarte multe citrice. Bună seara! Ați mâncat ceva bun sau mai mâncați? Mai mâncați, nu? Deci pentru toată lumea care mă aude, eu sunt Petru Buiuca, m-ați văzut pe aici, și prin Constanța, și la televizor, și în București sunt, ele tot din București, de pe cu mine. Ideea e următoarea, Iachi s-a gândit să facă ceva interesant, ceva nou, avem și televiziune aici, ați mâncat? Mâncați? Nu? El râde, aș mai mâncat și începem astăzi, odată la 2 săptămâni, se dorește a se realiza un show special, un show care, exact cum am zis, nu s-a mai făcut. Merge foarte repede, pur și simplu ulei de măsline. Ideea următoarea. Poți să întizi, poți să faci așa. Mie îmi place cum arată, bine, toată lumea știe, când s-a uitat la Masterchef, că eu îl am ca idol pe Jamie Oliver. Și Jamie Oliver gătește foarte ciudat și foarte ușor și foarte fresh, dar aduce gust foarte, foarte important. Uităm că o să folosim nectarina și o să folosim dulceața de gutui. Bună dulceața, era cineva care zice că nu place dulceața de gutui. Asta s-a făcut acum un pic mai greu, stați acolo. Îi punem să se scurgă, dar se văd foarte bine că sunt aurii. Se scurgă foarte bine. Aici e partea pe care n-ai face-o acasă niciodată. Vreau să pun și pieți pe proaspătă pentru simplu fapt că am folosit în sos nectarină. Să suflați din gădiță nouă, gustați un pic, dar vedeți că e fugit. Ușor, ușor. Se simte vinul ușor? Da? E bun? A zis că e bun! E prima persoană din Constanța. Prima persoană... Mai e cineva care a mai mâncat de... Mama a mâncat. Aici e partea mai complicată, bineînțeles, pentru că suntem noi mai deosebiți de felul nostru. Cum am spus, sunt creveți, crustă de aluat, crocant, cu chili, sare, piper, salată verde, salată roșie și rucola. De ce? Pentru că salata, în principal, este foarte sănătoasă, foarte fresh. Cătălin Botezatu a lansat o nouă colecție, se numește Birds și lansarea ei a avut loc în Turcia. Vă spunem totul despre eveniment după pauza de publicitate. La jumătate de oră de Vama Veche vei descoperi un loc magic, unde poți încerca cele mai originale preparate din midi și pește. Ferma de midi ecologice Sirena din Dalboca pare locul născut din mare. Restaurantul este amplasat chiar deasupra apei și îți oferă o priveliște de vis. La mesele amenajate pe terasa plină cu flori se întâmplă în fiecare zi un spectacol al aromelor și gusturilor. Ciorbă de iaurt, sărmăluțe în foi de viță cu midi și smântână, midi cu orez și sos picant, borșul de pește și salatele cu rapan și icre sunt rețetele cu care pescarii din Dalboca își îmbie clienții. În fiecare zi, personalul fermei pleacă pe mare pentru a aduce la mal midi proaspete.
De pe terasa restaurantului, ferma abia se zărește, semn că impactul ei asupra mediului este foarte mic. Midiile crescute la jumătate de metru adâncime sub apă, prinse doar de un cablu din cânepă, sunt aduse la suprafață abia atunci când ajung la maturitate și sunt gata pentru a fi consumate. La câțiva metri de fermă se află talionul de pește, care aprovizionează restaurantul Sirena. Odată ce midiile ajung la mal, ele sunt spălate în recipientul special, care folosește doar forța centrifugă și apa pentru a îndepărta nisipul și celelalte impurități. Abia după aceea, midiile sunt gata pentru a fi pregătite de mâinile pricepute ale bucătarilor de la Sirena. Sute de persoane gustă anual din bogățiile Mării Negre, preparate de mâinile dibace ale bucătarilor din Dalboca. La restaurantul Sirena, chelnerii vor fi mereu la dispoziția dumneavoastră, servindu-vă rapid și încercând să vă ajute mereu să găsiți preparatul perfect. Dacă ajungeți aici în căutarea midiilor ecologice, fiți însă cu băgare de seamă. Descărcați flyerul de pe site-ul www.dalboca.ro și mergeți cu el la restaurantul din partea stângă, cum cobor spre Marea Neagră. În baza flyerului aveți parte de o degustare gratuită de midii. La ferma de midii Sirena, vara nu se termină niciodată. Bucură-te de momente magice organizând petrecerea visată la Hotel Iachi. Ți-am pregătit oferte tentante pe care vei dori să le experimentezi. Tratamente spa ce te vor ajuta să te relaxezi înaintea evenimentului. Meniuri speciale și un decor intim. Transformă-și cele mai frumoase vise în realitate alături de noi. Descoperă gustul care îți îndulcește viața. Încearcă prăjiturile și torturile produse de cofetăria Colaj. Ne găsești aproape de intersecția de la Delfinariu. Digital Passion îți salvează amintirile. Vino acum cu filmările tale vechi și noi ți le transferăm pe DVD-uri, la jumătate de preț. Mai multe informații pe site-ul www.digitalpassion.ro. Cătălin Botezatul nu face nimic la scară mică. Ca să lanseze noua sa colecție pe nume Birds, a mers în Turcia, într-unul dintre cele mai frumoase hoteluri din Belek, pe care și noi am avut ocazia să-l vizităm. L-am însoțit și l-am urmărit îndeaproape și vă prezentăm dumneavoastră acum care sunt propunerile lui stilistice pentru anul care vine.
designer of this wonderful show is from Romania, one of the worldwide famous designers from Romania, Mr. Catalin Botezatu, and the name of the collection thema is Birds. And just one more information, this is the collection of haute couture performed in New York Fashion Week just a few days ago, so this is so brand new. And I would like to give a little information about the models as well. Right now they will be going on the catwalk. Models are from, again, Romania, next top models of Romania. And thank you very much, special thanks to Mr. Peter Company from Romania again, because of these guys right now you have been watching this show. Este o colecție de haute couture intitulată Birds, păsări, o colecție făcută din foarte multe materiale prețioase, cu foarte multă manualitate, pene, blănuri naturale, pe care zic eu că cu care am făcut o figură frumoasă aici la Titanic. O colecție care este făcută începând de la pantofi până la ultima, nu știu, până la coafură, sunt conceptul meu, Catalin Botezatu. O veți vedea și în România, pentru că ea a fost prezentată la New York, la săptămâna de la New York, iar săptămâna viitoare veți vedea la București, la Fashion Week Bucharest. De viitor lucrez la următoarele colecții, o colecție de lenjerie și cămăși pentru bărbați și femei, Jungle, pe care o voi lansa în România, apoi haute couture, o colecție de haute couture pentru femei care vor merge atât la Summer Fashion la Constanța, la Mamaia, cât și la New York, o colecție cu influențe indiene. Și am foarte multe prezentări în toată lumea. Am început formatele televizate la care lucrez, la care nu pot să vă spun pentru că sunteți concurența, și cam atât. Aceasta a fost emisiunea de astăzi. Ne revedem săptămâna viitoare, joi de la ora 17 și în reluare duminică de la ora 11. Eu sunt Silviana Marin și v-am fost gazdă și săptămâna aceasta. Vă invit să intrați pe site-ul nostru partyplanners.ro, acolo unde puteți afla mai multe despre organizarea evenimentelor sau puteți revedea unele dintre cele mai bune momente ale emisiunilor noastre. Până data viitoare vă doresc să aveți parte de petreceri reușite și de luni de miere de neuitat. Pe curând! Super! Una dintre cele mai tari experiențe de până acum. O emisiune sponsorizată de Digital Passion, Tipografia Bolti Bron, Altfel de agenție.